Material realizat în cadrul proiectului eClasses. Astăzi vom învăța cum să preparăm o soluție de o anumită concentrație molară. Să ne reamintim. Concentrația molară reprezintă numărul de mol dintr-un litru de soluție. Molul reprezintă cantitatea de substanță exprimată în grame, egală cu masa moleculară a substanței. De exemplu, masa molară a clorului de sodiu este egală cu masa sodiului 23 plus masa clorului 35,5 și este egală cu 58,5 grame pe mol. Deci un mol de clorur de sodiu cântărește 58,5 grame. Concentrația molară se calculează cu formula. Concentrația molară este egală cu raportul dintre masa substanței dizolvate supra produsul dintre masa molară și volumul soluției exprimat în litri. Concentrația molară se măsoară în mol pe litri. Să repetăm, concentrația molară se notează cu ce indice M. M indice de reprezintă masa de substanță dizolvată, M mare reprezintă masa moleculară sau masa molară, iar V indice S reprezintă volumul soluției exprimat în litri. Pentru a prepara în mod practic o soluție de o anumită concentrație molară, urmăm următoarele etape. Calculăm mai întâi cantitatea de substanță necesară. Cântărim exact masa de substanță calculată. Apoi aducem cantitatea de substanță cântărită în balonul cotat potrivit. Pentru dizolvarea substanței se adaugă apă distilată în balon, aproximativ o treime din volumul balonului. Se aduce la semnul de pe gâtul balonului, adăugând în continuare apă distilată fără a depăși acel semn. La final se omogenizează soluția obținută, fixând dopul și răsturnând de mai multe ori balonul cu soluție. De exemplu, dacă trebuie să preparăm o soluție de clorură de sodiu de 0,04 molar, mai întâi calculăm cantitatea de clorură de sodiu care este necesară. Se cunoaște concentrația molară, care este 0,04 mol pe litru. Volumul soluției, avem un balon cotat de 250 de ml și atunci exprimat în litri reprezintă 0,25 litri. Masa molară a clorului de sodiu este 58,5 grame pe mol. Deci putem determina masa de clorură de sodiu care este necesară preparării soluției. Din formula concentrației molare scoatem masa de clorură de natriu ca fiind egală cu concentrația molară mulțită cu masa molară a clorurului de sodiu și înmulțită cu volumul soluției exprimat în litri, adică 0,04 mol pe litru înmulțit cu 58,5 grame pe mol ori 0,25 litri ne dă o cantitate de 0,585 grame de clorură de sodiu. Aceasta este cantitatea necesară pentru a prepara soluția de 0,04 molar. Alegem un flacon de 250
de mililitri, adică 0,25 litri. Cântărim sticla de ceas. Cântărirea exactă a masei de substanță calculată. Noi am calculat 0,585 adunată cu masa sticla de ceas. Trebuie să arate balanța o valoare de 1,39 de grame. Aducerea cantitativă în balonul cotat potrivit a substanței cântărite la balanța electronică. Folosim o pâlnie de sticlă. Dizolvăm substanța prin adăugare de apă distilată în balon, aproximativ o treime din volumul balonului. Aducerea la semnul de pe gâtul balonului cu apă distilată. O să avem grijă să nu depășim semnul, iar meniscul să fie tangent la semnul de pe gâtul balonului cotat. Omogenizarea soluției obținute prin fixarea dopului și răsturnarea balonului de mai multe ori. Soluția de clorură de sodiu de concentrație 0,04 molar este gata. Tema de evaluare în clasă reprezintă o lucrare de laborator, deci o lucrare experimentală. Organizați în 3 grupe de lucru și utilizând ustensile adecvate, veți prepara una din soluțiile de mai jos. Grupa 1, o soluție de hidroxid de sodiu 0,1 molar, grupa 2, o soluție de azotat de potasiu 0,2 molar și grupa 3, o soluție de bicromat de potasiu 0,03 molar.